Când Adam, în clipa cea deplină, ochii de țărână și-a deschis, a văzut un om într-o grădină. L-a văzut pe Alfa în lumină, pe Iisus în scânteieri de vis. Și era grădina ca o carte, pomul cel de viață, pomul cel de moarte, trandafiri de sânge, crini de rugăciuni. Iar când umbra albastre se lăsară, peste taina ultimului ram, înălțându-se în liniștea de seară, Prințul Sfânt se despărți de Adam. Dar, urcând în zarea albăstruie, Alfa, chipul dragostei dintâi, aștepta ca primul om să-i spuie un cuvânt, doar un cuvânt. Rămâi. Au trecut pe urmă ani de înfrângeri și într-o zi, la Mamre, sub stejar rotați, Avram văzut pe Alfa între îngeri. Domnul meu, e greu prin soare să străbați, tălpile în pietre ai să ți le sângeri. Și, uitând Avram povara bătrâneții, a pornit cu robii și a ales un junc. Iar când isprăviră de prânzit drumeții, spre bătrân se întoarse prințul vieții. Sara, până la anul, va avea un prunc. Și Iisus dădu să plece spre Sodoma, murmurând, voi arde tot ce-i putred, tot. Vântul prin fânețe răscolea aroma, iar Avram, bătrânul, se gândea la Lot. Doamne, nicio faptă ochiul tău nu o pierde. Sângele din uliți trebuie să-l răzbuni, dar să arzi și vreascul și copacul verde. Poate sunt acolo 10 oameni buni. Iată, fu răspunsul. Îngerii vor trece. De vor fi buni 10, eu mă voi abate. Voi cruța cetatea pentru aceștia 10. Și-a simțit Avram în piept o plinătate, a simțit că avea un frate, Dumnezeu. Dar Iisus, mergând către cetate, pașii încetinindu-și, aștepta mereu. O, ce mult dorea el! Nu lumești bucate, nu slujiri, nici fumul unei dulci tămâi, ci el, Prințul Slavei, Dumnezeu și frate, pentru atâtea daruri binecuvântate, aștepta o șoaptă, un cuvânt. Rămâi. Prin Iaboc trecuse Lea și Rahela. Iacov, copleșit de frica lui Edom, se ruga în taină și în ceasul acela i-a părut sub ramuri de lămâi un om. I-a părut un înger cu cerești veșminte și îl cuprinse Iacov ca pe un vis din rai. Nu te las, stăpâne, până când nu-mi dai binecuvântarea cerurilor sfinte. Stelele pe boltă lunecau în vale, urmărind pe Alfa în strâmtoare prins. Iar când astrul zilei sângera în zăbale, prințul cel de taină se lăsa învins, așezând pe Iacov mâini sacerdotale. Și-a plecat Iisus încet, cum a păruse, așteptând ca Iacov, de sub albi lămâi, după ce primise darul care îl vruse, să-l oprească și pe cel ce îl dăduse, cu un semn, cu o șoaptă, cu un cuvânt. Rămâi. Și trecură iarăși anii peste lume, până să crească holda și să dea în pârg, iar cândva 3 oameni se urcau cu sârg, însoțind pe Alfa, undeva, pe o culme. Și deodată, Doamne, peste muchii crunte, nouri de lumină au venit de sus, ca un miez de soare pe smerita frunte, pe veșmântul alb al blândului Iisus. Se părea că raiul iarăși se așterne cu oștiri de îngeri într-un sfânt colind. Moise și Ilie lângă el venind, ascultau cuvântul dragostei eterne. Și atunci Simon Petru, om de căpătâi, s-a înălțat deodată în sclipirea d'albă și a rostit cuvântul. El l-a spus întâi. O, rămâi, Ieșua, bine-i să rămâi, și am să fac aici 3 colibi de grabă. Spre Emaus, iată, 3 bărbați mergeau, cu suspine amare, cu vorbiri ciudate. Ce-s aceste vorbe între voi schimbate? I-a întrebat, dar cine-i? Vai, ei nu știau. Tu ești singur oare în Ierusalim, ce nu știi necazul zilelor acestea? Și mergând alături îi dădură vestea despre acel Iisus, melec ha-Yehudim. Noi trăgeam nădejde, Domnule, că el, proroc înalt în fapte și în cuvinte,
va aduce iarăși slava în Israel. Și a început străinul. Oameni grei la minte, inimi de zăbavă, neam întârziat, fără jertfa scrisă în solurile sfinte, v-ar fi dat salvare unsul așteptat? N-ați citit Geneza? Pe Moria, oare, n-a venit să moară un berbec ascuns? În Exod, ce înseamnă mielul cel străpuns și în Levitic jertfa înlocuitoare? Ce în cartea Numeri stânca cea lovită și acel proroc din Deuteronom? Nu plângea în David Dumnezeul om și în Isaia oaia mută și smerită? Dar voi toți aceia ce i-ați fost cununa, n-ați simțit puterea din cuvântul viu când rabinul vostru biruia furtuna? Când ieșea în giulgiu Lazar din sicriu? Voi toți, ucenicii omului durerii, voi ce l-ați lăsat să fie prins și dus, voi care ați privit mărirea lui Isus, cum de vă îndoiți de gloria învierii? Ascultau cei doi mustrarea cea tăioasă, ce turna un foc în inima lor rece. Dar trecuse vremea, vai, erau acasă și străinul parcă se grăbea să plece. Și atunci, din nou, dorita primăvară și-a rostit cuvântul dragostei dintâi. O, rămâi cu noi, căci vremea e spre seară, ziua e trecută, vin la noi, rămâi. A trecut apoi peste Chedron o ceată. 11 Iacovi se luptau acum. Cum să întorci privirea și să pleci la drum? Cum să lași atâta dragoste curată? Pentru cea din urmă binecuvântare, mâinile străpunse Alfa și le-a întins. Și deodată, uite, parcă s-a desprins, da, se înalță, urcă, dar plângând, în zare. Căci privind de sus pe cei legați de sine, cu eternul semn din mâini și din călcâi, el citea în toți ochii aceleași dulci suspine. O, rămâi, Rabunii, Iesua, rămâi! Răsunați în nouri trâmbițe de aramă! Vino, mire tainic din cerești poteci! 7 continente zi de zi te cheamă! Vino, prinț al slavei, dragoste de veci! Amin.